În continuare, îl voi invita alături de mine pe domnul Dan Tănase, secretar general al Romanian Active, ce va discuta despre Romanian Active și puterea parteneriatelor în industria fitness. Și cred că această prezentare va veni cumva să încununeze ideea sau să vă răspundă acestor întrebări. Câți trebuie să fim ca să contăm? Mulți. Mulți. Haideți să vă dau și un microfon, puteți să-l luați pe acesta, cred că este ok. Pe ăsta, ca să puteți să vă mișcați. Bună ziua! Eu mi-am făcut niște notițe că sunt puțin emoționat. Chiar e o zi importantă pentru industria de fitness din România și vreau să mulțumesc că ați dat curs invitației noastre și că ați venit în număr atât de mare. O să încerc să vă prezint o scurtă istorie a creierii patronatului România Active și să punctez câteva din activitățile noastre. Puțin mai aproape. Saude? În martie 2020 am trecut printr-o perioadă tristă. Întâmpinând problemele acelei perioade, am înțeles că doar fiind uniți suntem puternici. Ionuț, de la Matrix, a avut inițiativa de a crea un grup de criză, unde toată lumea punea întrebări, dar nimeni nu știa răspunsurile. Apoi a trecut la Next Level. Ionuț a propus constituirea unei asociații, eu a unui patronat. După ceva timp, odată cu alăturarea lui Kent, cu o expertiză fabuloasă și o tenacitate de invidiat, am reușit să creăm grupul de inițiativă care da naștere acestui patronat. Cosmin, Bogdan, Alex, Dana, Radu, Daniel Antor, Kent, Cristian și subsemnatul. Și vorba poetului, pentru că toate trebuiau să poarte un nume, l-am numit România Active. Misiunea noastră este să promovăm interesele tuturor organizațiilor care lucrează spre a face mai mulți oameni să fie activi mai des. Nu mă înțelegeți greșit, nu sunt ipocrit. Mai mulți oameni mai activi mai des înseamnă în primul rând o dezvoltare durabilă pentru viitor, pentru cluburile noastre. Și bineînțeles, mai multe venituri. Misiunea noastră asumată de durată și fără de compromis este să unificăm industria și să convingem cât mai mulți oameni să fie cât mai activi pentru a-și îmbunătăți sănătatea și starea de bine. Până la urmă, suntem o parte din industria zâmbetului. Obiectivele noastre sunt, în primul rând, ne dorim să fim reprezentați ca industrie în toate zonele din legislația românească și europeană. Dacă vă mai amintiți, cum am mai spus și alții înainte, în martie 2020 nu am fost pomeniți nici măcar în decretele cu interdicții. Peste tot am fost trecuți la și alții. Am reușit în acești aproape 3 ani să ne facem cunoscuți cam pe la toate nivelurile de decizie guvernamentală și parlamentară. În acțiunile guvernamentale care au urmat s-a simțit clar activitatea patronatului. De la menționarea în clar în legislație a sălilor de fitness până la redeschiderea piscinelor publice, România Activă a influențat în bine deciziile vremii. Am reprezentat interesele industriei în situații dificile în fața autorităților. Am avut numeroase întâlniri cu miniștri, domnul Novac de la Sport, domnul Rafila, cu parlamentari, cu domnul Năsui, Alfred Simonis, sau cu persoane de decizie ca domnul Raed Arafat. Ne-am propus să avem întâlniri cu autoritățile pentru a discuta despre subiecte legislative vitale. Am inițiat discuții la nivelul Parlamentului și al Guvernului pentru a se introduce deductibilitatea fiscală a abonamentelor, adică orice angajator să poată oferi angajaților săi posibilitatea ca abonamentul la sală să fie decontat, el fiind deductibil fiscal, fără a fi considerat beneficiu salarial și impozitat. Ne-am asumat să fim vocea română a sectorului de sănătate, fitness și activitate fizică. Am făcut demersuri pentru ca industria noastră să fie recunoscută ca industrie esențială pentru sănătatea publică, astfel încât, pe viitor, niciun eveniment nefericit, pandemie, crize de orice fel, să nu ne mai ducă la închiderea industriei sau la restricționarea discreționară a acesteia. Ne dorim să oferim o platformă de susținere profesionistă și inovatoare pentru partenerii noștri, astfel încât aceștia să reușească să-și îmbunătățească profitabilitatea și dezvoltarea. Ne dăm silința, pe cât putem, să găsim subiecte de interes pe care să le dezbatem împreună în vederea îmbunătățirii programelor noastre ca și operatori de cluburi. De aceea există aceste seminare. Seminare de management, o să încercăm organizarea de cursuri, etc. Creșterea industriei de la 4,2% în 2018 la 8% în 2025 poate fi la prima vedere un obiectiv îndrăzneț. Trebuie însă să fim conștienți de potențialul real încă neexploatat al pieței românești.
Până la urmă, o creștere de 1% pe an înseamnă venituri suplimentare pentru noi de 25% pe an. Sună bine. Vom organiza întâlniri cu instituțiile pentru a îmbunătăți mediul de afaceri pentru membrii noștri. Dorim să continuăm întâlnirile cu factori decizionali de la nivelul guvernului, precum și cu legislativul, pentru a propune noi inițiative legislative sau pentru a împiedica ca inițiativele legislative care au fost pornite și sunt defavorabile nouă să nu poată fi promulgate, să le blocăm. Și ca să fiu în aceeași idee cu cei doi colegi de la Stay Fit și de la 18 Gym, ne propunem să acționăm pentru reducerea influenței nefaste a aplicațiilor de tip beneficii asupra industriei noastre. Așa zisele aplicații tip integrator. Dar asta va fi un subiect pe care îl vom dezbate mai pe larg în viitorul apropiat. Cu toții. Ne-am gândit la inițierea unor negocieri cu asociațiile care colectează drepturile de autor pentru muzica folosită în cluburi. Sperăm să găsim soluții ca taxele colectate de aceste asociații să fie predictibile, unitare și să poată fi mai ușor de suportat de către cluburi. Vreau să vă spun că acest lucru a fost deja realizat de patronatele din domeniul Horeca. Ei au un astfel de parteneriat cu asociațiile de colectare. Am reușit ca într-un timp record să realizăm înregistrarea patronatului, care potrivit legii a devenit un partener de dialog social cu toate structurile guvernamentale și cu sindicatele. Sunt realități, sunt fapte. Încă înainte de înregistrarea oficială s-au realizat întâlniri cu toți factorii de decizie ai momentului pentru a le porni activitatea în cluburi în condiții de minimă profitabilitate. Au avut loc întâlniri la Ministerul Sănătății, cu Ministrul Sportului, la Ministerul de Interne cu domnul Arafat, s-au realizat interviuri aproape la toate posturile de televiziune importante. Ca urmare a acestor demersuri, în legislația referitoare la pandemie a apărut în sfârșit pentru prima dată sintagma săli de fitness și au fost redeschise piscinele publice. Am răsuflat cu toții ușurați când toate restricțiile au fost ridicate. Dar pentru România activă, abia atunci au început provocările. Am inițiat demersuri legislative pentru obținerea de utilității fiscale la abonamentele de fitness. Asta a însemnat sute de ore de muncă, consultanță tehnică și economică, consultanță și susținere juridică și numeroase întâlniri cu factorii de decizie. Mă refer aici la parlamentari, șefi de comisii parlamentare, etc. Ne-am întâlnit cu parlamentari din toate partidele, USR, PSD, UDMR, PNL. Propunerile noastre au fost primite cu relativ entuziasm, dar și cu oarecare reținere. Reținere din motive de buget insuficient, boală de care suferă România de mult. Dar într-un viitor apropiat, eu sunt convins că vom obține rezultatele palpabile ca urmare a demersurilor noastre. Am aderat la structuri patronale cu expertiză reală în relația cu guvernul. Numesc aici doar ACTEF, care este asociația din cultură, turism și evenimente și fitness, care reunește, printre alții, și patronatele din turism și Horeca. Vreau să vă spun că aceste patronate au reușit deja să promoveze legislația prin care structurile din componența lor au început să primească deja despăgubiri de la guvern ca urmare a opririi activității din timpul pandemiei. Cred că Alex, care are și o afacere în genul ăsta, poate să vă confirme treaba asta. Dar această performanță a putut fi atinsă întrucât ei au inițiat această legislație pe vremea în care noi nici nu existam. Sunt patronate înființate în urmă cu 30 de ani, care au în componența lor marea majoritate a operatorilor din domeniile respective, având o foarte, foarte mare reprezentativitate. Haideți împreună să mișcăm roata timpului cu viteza a 6, a 7, ce s-a mai inventat acum, astfel încât să nu mai avem nevoie și noi de 30 de ani ca să putem influența deciziile. Doar cu o largă reprezentatibilitate vom putea să ne îndeplinim țintele pe care ni le-am propus. De aceea vă invit pe toți să vă înscrieți în acest patronat. Mulți mi-au pus întrebarea ce câștig eu de mâine dacă mă înscriu în acest patronat. Răspunsul, să zicem că ar fi evaziv, dar e simplu. Este o investiție pe termen mediu și lung, care în mod sigur ne va aduce tuturor beneficii. Nu poate nimeni să vă garanteze că de mâine veți avea un beneficiu imediat. În încheiere vreau să-i mulțumesc în mod deosebit lui Ionuț de la Matrix, care chiar a fost integratorul adevărat a acestui patronat. Totodată trebuie să mulțumim sponsorilor care ne-au sprijinit pentru ca evenimente ca cel de astăzi să poată fi organizate. În încheiere facem o ofertă de Black Friday, ca să zic așa. Nivelul nostru minim de cotizație pentru aderare la patronat în momentul respectiv, în momentul de față, este de 350 de euro pe an.
pentru a încuraja cluburile să vină lângă noi, până la sfârșitul anului ne-am gândit toți cei din bord să facem o ofertă, să zic așa, la 250 de euro pe an. Sper să vă ajute treaba asta și să vă doriți să veniți lângă noi. Vă mulțumesc foarte mult! Bun, că tot am vorbit de Black Friday, 250 de euro nici măcar nu este un abonament la voi pe un an de zile. Eu așa cred. Bun, v-am promis o pauză de cafea, prima pauză de cafea este aproape, nu aș vrea să vă o dau pentru că îmi va fi foarte greu să vă iau înapoi. Dar și să ne continuăm programul care este oricum în întârziere. Bun, vă invit pe toți să vă faceți un refresh, să vă puneți informația primită în ordine, dar vă rog în 5 minute să continuăm pentru că avem acest maraton de dus la capăt cu bun sfârșit.